O sea, internet. La 2 minute. E dificil cu parcatul. Ca drumuri. Bine ați venit! Bine ați venit! Vă rog să vă fiți! Haideți! Doamna, doamna. Avem mare bucurie să vă primim din nou. Care, după ce te vedeți, este un suflet nou. Voi sunteți niște copii frumoși și vă mulțumim noi că ne onorați cu acest eveniment. Pornesc ca solitar, seara de Crăciun, când îi
Dar putem să vă dorim în casa sufletului nostru fetele Eugeniu de Savoia. Dorim să vă mulțumim în felul nostru. Voi ne-ați transmis mulțumirile voastre de aceste minunate sărbători. Să fiu să le primesc. Fetele, vă rog frumos. Da. Rog artiștii așa. Deci, a colinda, a primi, a dărui, a ne bucurați împreună. Da. O să încep să-mi permiteți, pentru că am intrat în Uniunea Europeană, primii euroi pe care să-i primiți cu drag, te rog. Așa. Să-i folosiți cu sănătate. Da? Să vă gândiți la Timișoara, să mai veniți la Timișoara, să ne onorați cu prezența în galerie, da? Așa? Să mai faceți câte un lucru din ăsta și o surpriză așa de minunată din casa sufletului vostru pentru noi, da? Când vă întoarceți la casă, ziceți, mă, la Timișoara, ne-o iubit cât toată țara. Vă rog. Da. Te rog. Presupun că sunteți însoțiți de niște cadre didactice, da? Îmi spui și mie? Gabriela. Te rog. Da. Faci să dăm șarmisi? Zic că sunt copii. Păi da. Da? Hai să facem poză. Bun. Așa, sunt super bine? Așa. Hai și voi. Haideți, facem o poză cu ei. Hai și tu. Gabi, la poză. Hai, Gabi. Costi am chile. Foarte bine. Haideți. Faceți-vă bucurat, da? Ne bucurăm. Claudia. Acum mă rugăm, da, toată lumea? Mulțumim! Da, nu ne mai putem odată. Thank you.
pentru tine, steluța. Pentru noi toți și sănătatea noastră. Pe pentru tine și cu copilii tăi. Și pentru toți bihorenii. Sunt bihorenii. Hai, te rog. Denis, lângă Eu? și Cât poți? Un bărbat poate întotdeauna. Dovedește. Hai. Tu lasă acolo. Așa. Hai. Să vă simțiți. Nu mai sta așa, Pironică. Hai, te rog. Iar în arta desenului, acum în arta muzicală, te rog să te prezinți. Mulțumesc, Antonia Bădălescu. Așa. Și acum acest artist care se prezenți aici, îi las să se prezinte, să mergeți acasă și să ziceți, au fost niște. Nu. Au fost. Și să știți cine au fost. Maria Gali este numele meu. Te rog, te rog. O poetă Viitoare, că și am scris proză, redactor șef și jurnalistă, redactor șef la revista Coloana Infinitului, Monica Condan, Maria. Haideți, Aurelia. Caterina Rozlovski. Profesorul de la Facultatea de Arte se obosește să vină puțin în afară, care grijă are mâinile. Nu, n-am grijă, nu. Bine. Te rog să te prezinți dacă faceți Facultatea de Arte. Conferențiar, doctor, te rog. În primul rând vă felicit că ați venit aici și pe cei care v-au, cum să spun, invitat cu Timișoara, inclusiv coordonatoarea voastră este deosebită. Aveți în sânge o sănătate nativă. Și mai ceva important, aveți pilonul ăsta ancestral bine conservat. Să-l păstrați în continuare așa, senin, curat și autentic. Și să ne vedem cu bine dacă aveți nevoie de sfaturi și pe istoria și teoria artei, vă invit la Facultatea de Arte și Design din Timișoara, unde sunt profesor universitar și am 15 ani vechime și ajut de demult și cu mare bucurie ardoare grupul construit de către minunata curatoare și promotoarea culturii Steluța Guțiu. O felicit și mă bucur că ați venit aici.
Mulțumesc frumos, bine. Salutare! Sunt proaspăt în echipă, dar nu de mult timp pictez, de 3 ani de zile. Am început să pictez. Am aici Nu eu. scuze și aici un căluț. Atât am avut să vă spun. Este cumva. Apare lista noastră, este cumva. Da. Așa, hai. Ai învățat alfabetul? Da. Ai învățat să citești? Da. Ai învățat să vorbești? Nu prea. Încep să scriu și să pictez un pic, da. Două doamne, vă rog să veniți în față. Cele două pictorițe, una e bunică și nu vrea să-și recunoască fața de bunică, dar o provoc. Haide Junior, hai, da, voi doi bihorenii, da, Bihorenii, uite așa, ca să ne bihoreanca mea. Sunt mândră de voi și aș vrea să mă întorc la mine acasă, dar uite, mi-e tare greu, că m-am înrădăcinat aici în Banat. Asta e. De unde din Bihor? Eu sunt din Oradea. Oradea. Da. Mai am ca bihorean. Iubitorul Balul Bihorenilor, lipsa de elmon alături de noi. Am fost odată la balul bihorenilor. Și știu că, da, emoțiile sunt mari. Mă uit la tinerii dumneavoastră și mă gândesc că oare nu le este frig în opinci, mai ales fetele, că băieții Au plecat de la ora 11 sunt pe drum cu opiniile astea. chiar am discutat cu nepoțul meu și am zis, băieții, hai că sunt în cizme, dar fetele... Da, e frumos. Mulțumim din suflet. Mulțumim și... Proaspăta, oricând aici. Bine primit. Proaspăta noastră mascarar de nardă, te rog. Lala Tonica sunt, vă mulțumesc tare mult, a fost primul colin pe anul ăsta, sunteți atât de puri și atât de frumoși și să nu uitați să vă păstrați întotdeauna prospețimea asta și vocea atât de cristalină și de frumoasă care mi-ați arătat-o astăzi. Felicitări și vă așteptăm și anul viitor. Dar nu știți unde au colidat ei la prânz? Unde? La Facultatea de Artă. Doamne-i de Nu știu când întâlneam cu Steluța, practic periplul. Scuze, ok. Mă numesc Mihaela Florescu. Înainte de orice altceva, vreau să vă felicit. Mi-a plăcut enorm de mult și vă îmbrățișez pe fiecare cu mult drag. Vă aștept ca toată lumea de aici din sală cu mare drag și cu mari emoții. Și vă doresc de succes să aveți și voi sărbători cu multă sănătate, cu bucurii în familie, cu alături de cei dragi și să vină moșul cu ce vă doriți voi. După cum sunt, sigur vine moșul. Așa că felicitări din partea mea. Avem și o elevă. Te rog, Andrada. Eu sunt Arsina Andrada, nu pintez chiar foarte mult timp. O fac din pasiune, la fel cum faceți și voi asta. Mi se pare că să spuneți astfel tradițiile țării noastre este o artă, este la fel ca și ce am pictat noi și sunt expuse pe pereții ăștia, la fel sunt și colindele și cântecele voastre care rămân așa filmate și chiar ați fost grozavi, sunteți super! Vă așteptăm și anul viitor. Cea care se descătușează cel mai greu. După cum am zis, da. Deci originile mele, de părinții mei, sunt din Bihor. Din partea cealaltă, de pe la Valea lui Mihai, de acolo, din Tarcea, mai bine zis. Eu am terminat liceul pedagogic la Beiuș
în 71 mi-a fost dirigintă doamna Vidican și am fost un timp logodită cu băiatul ei, cu Sorin. Cel mare? Cu Sorin. Așa. Deci, și tot din Beiuș, da, și tot din Beiuș s-au tras și părinții, părinții cumnatului meu. S-au tras tot de acolo, de pe Burgundia Mare, Klein. Da. Uite ce mică e lumea azi! Am auzit și când am auzit că veniți din Bihor, m-am bucurat foarte mult. N-am mai auzit așa de mult timp ceva original și ceva autentic și ceva, că asta este. Prea mulți bihoreni, deja ce facem? Așa. Și în ultimul an la Beiuș am participat la expoziții la Vulturul Negru, la Oradea. Da. Asta am. Să spui că doamna este câștigătoarea premiului. Da. Tabloul acela din spate din colț, îl vedeți? Este laureatul anului la Salonul Internațional de Artă și este realizat de doamna Roznovski Catarina. Mulțumesc! Mulțumesc! Acum, în încheiere vreau să mai adaug ceva, că tocmai am terminat un curs despre coreografie și cei care sunt deghizați în cerb și urs, cred că, sunt foarte similari cu o tradiție din sudul Italiei, deci din Bari, Palermo, Sicilia și așa mai departe, care se numește Festivalul Mamutones, da? Și în care bărbații se deghizează în animale, în capră și așa mai departe, un fel de faun și au clopote în spate exact ca și voi. Vă felicit pentru autenticitate, o felicit pe doamna care cu multă abnegație și cred că este omul din umbră, de doamna și vă felicit foarte mult pentru eveniment. Mulțumim! Asta am vrut să spun, da. Aurelia, și tu ca și tu două cuvinte. Omul nostru retrat din umbră. Și Bucurăm că ați venit, că ne-ați încântat sufletul înaintea sărbătorilor astea de nașterea Domnului și a fost ceva de o trăire pe care n-am mai simțit-o de mult timp și vă mulțumim pentru asta. mulțumim și noi pentru primire și pentru toată dragostea pe care ne-ați dat. Am simțit. Da. Vă mulțumim, vă iubim din tot sufletul. Mie cel puțin mi-ați creat o stare de bine. Mă bucur de acest moment. Vă mulțumesc din suflet. Mulțumim că ne-ai primit, Stella. Mulțumim. Da. De câte ori treceți prin Timișoara, hop la galerie, da? Se poate? Mulțumesc. Eu o să mă duc. Vă mulțumesc.